Salutare băieți! Ce filmăm astăzi? Păi astăzi avem un BMW E90 2005 non-facelift, care de ceva vreme îmi dă câteva erori pe aici, de becuri arse. Am tot schimbat becuri și așa mai departe, nimic nu a funcționat. Să punem contactul, să vedem despre ce e vorba. Aici avem nivelul de lichid de parbriz pe care l-am cumpărat, urmează să-l schimb, să-l adaug. Dar ce ne interesează pe noi sunt erorile, da? Dacă punem contactul, o să avem o dată eroarea de backars din spate asta. Mai avem o eroare de backars, ia să vedem, asta. Și trebuie să ne mai dea încă una. Da, încă una așa. Bun. Și acum să mai stingem din ele. Și ne mai dă încă una în momentul în care băgăm în marșarier. Ne mai dă și că nu avem lumină pe spate de marșarier. Deci toate erorile astea, cu excepția asta de aici care e un backars la proiector și asta de aici sus care este nivelul de lichid, celelalte sunt toate erori de backars de pe portbagaj, care de fapt nu sunt becuri arse, problema este alta. Bun, care este problema? Cum am zis, care e problema, da? Avem stopurile astea de aici și stopurile astea de aici, da? Astea funcționează toate, absolut toate. Asta e o chestie lipită de mine aici, un autocolant, astea funcționează toate. Aici funcționează toată partea asta fără probleme, iar tot ce înseamnă partea asta de aici, tot ce înseamnă asta micul de pe haion, nu mai funcționează niciun bec, care este de fapt cel care dai cu marșarierul, parte din poziții și ceață, cred că mai e pe aici, deci sunt vreo 3, care nu funcționează niciuna. Acum, problema care e? Avem aici o... Da, super asta. Asta trebuie luată de aici. Păi problema este aici, în interiorul burdufului ăsta de aici, sau cum vreți să numiți asta, se află niște cabluri care fac legătura între modulele principale din mașină și haionul ăsta de aici. Ăsta, da? Aici o să găsim mai multe fire, da? Inclusiv două groase maronii, care sunt un pic mai groase decât celelalte. Unul dintre ele, mai mult ca sigur, e întrerupt. Imediat desfacem și revin. Deci problema erorilor din bord era așa. Firul ăsta de aici maro, da? Rupt. Sunt două fire. Unul de aici se duce la ăsta de aici de sus. Și mai este un fir care e băgat pe aici până jumate, care nu e rupt. Uite, e unul pe acolo mai gros, maroniu, care nu e rupt, care duce la ăsta la altul. Da? În cazul nostru, unul singur s-a rupt de la prea multe închideri și deschideri a haionului, s-a rupt, s-a retezat pur și simplu. Am venit cu un alt fir, da, tot maro, am trecut prin tubulatura asta pe aici, i-am făcut frumos asta, urmează să le legăm și aici, îi băgăm varnișul ăsta, dăm cu bricheta să iasă frumos și ar trebui să dispară toate erorile de acolo, care erau. Singura variantă. Mai revin. Asta fără să tai ăsta de aici. Da, fără să tai ăsta de aici. Cum am făcut asta? Păi am venit cu o sârmă de asta groasă de 2,5, deci e sârmă, nu liță, este sârmă asta. Am legat firul ăsta subțire, l-am legat cu scoci, cu bandă izolire, l-am unit aici și ăsta fiind gros și tare, am intrat pe aici prin tubulatura asta cu el, cu firul, până în partea cealaltă. După aia am tras de fir, am scos astea după tubulatură și acum... ai salvat? Și am salvat furtunul ăsta, care nu se poate scoate, doar tăia, poate așa, dar nu are rost. Și am salvat ăsta. Revenim cu lucrarea. Bun, așa arată după ce am dat cu bricheta pe varnișul ăsta. S-a strâns frumos aici pe cablu și aici la fel. Da? Fiurile astea o să intre înăuntru, acolo, una acolo, una acolo. Băgăm înapoi burduful ăsta sau așa. Și apoi facem proba. Revenim.
Bun, am băgat burduful ăsta înapoi frumos aici. Totul e perfect. Bun, după cum se vede, ăsta merge. Ăsta merge. Aici era problema, nu aici, la celălalt. Tot ce înseamnă ăsta și cu ăsta sunt 3. Ăsta e ceață, marșarier și pozițiile. Nu mergea niciunul și de și 3 erori în bord. 3. Acum, tot ce am făcut chestia aia acolo, toate merg. Bun, am revenit în mașină. Punem contactul. Așa. Asta să vedem ce zice acum aici. Ia să intrăm noi pe erori. Ia să intrăm noi pe erori repede. Nu aici, pe InfoSource. Și să punem contactul. Ne ducem pe service. Și ce control? S-ar putea să mai avem 2 erori. Da, deci asta nu e eroare. Ne spune că nu mai avem lichid de parbriz. L-am cumpărat. Iar asta de aici, care a mai rămas, este un bec de la proiectorul de pe stânga. Urmează să-l schimb, am cumpărat și pe ăla. Am scăpat de cele 3 erori. 3 erori aveam aici. 3 becuri de pe spate, partea de pe portbagaj. Deci problema a fost acel fir maro, sunt 2. Depinde, uneori se rup 2, alteori se rupe unul singur, în cazul meu. Depinde care s-a rupt, pe ăla îl înădiți cu altul, așa cum am făcut eu și a scăpat și de erori și toate problemele s-au rezolvat. Asta a fost problema în cazul meu. Dacă era și celălalt fir, s-a înlocuit și ăla și ambele părți ale haionului ar fi trebuit să meargă. Ar trebui să meargă. În cazul meu merg toate. Eu vă salut și sper că am revenit din nou. Am schimbat și becurile care mai erau. Am pus și strop gel, că nu mai aveam. Și acum avem check-in control message 0. Deci cam asta este situațiune. Sper să vă ajute și pe voi. Eu așa am scăpat, m-am dus la Bavaria și mi-au cerut 6.700.000. Deci cum spuneam 6.700.000 să înlocuiască nu știu ce modul. O abureală ordinară. Problema era de la un cablu care a putut foarte simplu fi înădit într-un mod cât mai corect. Salut și numai bine!